Hello guys, deci astăzi o să vă joc Bestie, hospital animal. Ce? Dai două puncte și o linie amărâtă. Ok, dar eu ce culoare ești? Tu ești culoarea roz. Ce? Ce culoare sunt? Tu ești culoarea roz. Ce? Băi, ce culoare ești? Am întrebat. Dar și tu ești la fel. Meci! Ok. Uite, animalul Faci frumos. pe... Bine, da. Să faci tu pe Îl fac eu pe ăsta, da. Înțelegi. Și Da. după fac eu pacient. Bine, bine. Uite cum pacientul a venit aici frumos. Să-mi fac eu. Da, hai să vedem ce are sărăcuțul. E mai dat viață. Ei, dar eu nu știu cum să fac. Nu știu dacă e animal sau nu. Ok, eu o să explorez pe aici afară. Dar trebuie să te uiți la postura lor și... Eu nu știu ce e aia postură. Dacă au 3 ochi, dacă au... Și dacă au 3 ochi... închid ăsta, ok. Voi să-mi ziceți în comentarii dacă Da, au și 3 ochi. dacă vine unul și... Și ce? Dacă vine unul la geam și bate cu capul de geam, trebuie să-i dai coșul. Cine e ăsta, mă? Doctorul. Și doctor, mă, că mi-e frică. Facă nu face nimic, asta e doctorul. Bine, bine, hai să vedem. Asta e nimic asta. Pe ăsta mai faci tu, mi-e frică. Asta e doctorul. Păi dacă nu avem ce face, ce trebuie? Adică trebuie să ne uităm pe... Trebuie să ne uităm pe camere. Și unde sunt camerele, mă? Și... Ok. Închide la asta, închide la asta, e anomalie. Stai. Ați văzut ce ochi avea, deci? Oh my Păi god. da, dacă are ochii așa... Avea, uite și ăsta are, deci, dați goleacă. Mamă, deci, nu. Stai. Oh my gosh. Deci aveau niște ochi. Mamă, deci, de acum, dacă nu știți ce joc, spuneți-mi în comentarii și mă joc eu cu mine și vi-l rezolv. Tu îl faci pe ăsta, Maia. Ok, bun. Text, foto. Mă, frate, dă-i cașalul ăla. Ferească, Sfântul, bă, uite aici, care bate unul în geam. Bă, Maia, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Bă, du de aici, mă, că îmi sperii clienții. Mă, nebunule. Să nu închizi alea, să nu închizi alea. Închid. Mă, nebunule, du de aici, mă, că mă sperii. Vrea cafea, bă. Uite la ăsta ce chiar. Măi, n-ai dormit, bă, dar nimeni nu doarme, mă. Bela, Ok, mi-e un pic cam frică. Da, știu, ți-am închis în față. Ferească, Sfântul, le-am deschis. Oh my gosh. Nu avem servicii, că... Da, și noi plecăm. Pa. Nu, eu nu exist aici, Maia, să știi. Eu nu mai exist. Și cu micuțul ăsta. Ok, chiar nu știu ce-i. Au venit șoarcele? Da. Bă, ce drăguț. Dar ce se întâmplă cu ăsta? Da, ești atunci șobolană de pădure. Da. Ce drăguț. Ok, îi facem poză, un spectate. Ok. Deci înainte când mă jucam le dădeam la toți anomalie. Deci cumva dacă nu se vedeau poza direct, se vedea mic, dădeam anomalie. Da, asta e bun. Asta e bun. Bine. Guys, eu nu mai am timp de postat. Adică o trecut deja 2 minute și a trebuit să închid. Bye. Bye.